Mă bucur că suntem din nou în locașul de închinare și vă invit să slăvim numele Domnului prin imnul 626. Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Doamne, Tu ești stânca mea, cetățuia mea, izbăvitorul meu. Dumnezeule, Tu ești stânca mea în care mă ascund, scutul meu, tăria care mă scapă și întăritura mea. Amin. Să ne rugăm. Părinte Ceresc, înaintea tronului Tău de har, venim cu recunoștință, cu dragoste, cu umilință și smerenie, să-ți mulțumim, Doamne, că și astăzi Tu ne-ai adus în casa Ta. Îți mulțumim, Doamne, și Te rugăm ca harul Tău să fie peste biserica Ta, peste toți cei care au venit astăzi să se închine Ție, dar și peste cei care, Doamne, n-au putut. Tu le cunoști problemele, nevoile, Te rog să rămâi cu ei, Te rog să le vorbești, Doamne, și să primească, Doamne, dragostea Ta. Îți mulțumim, Doamne, că și astăzi Tu vei trimite solul Tău să ne vorbească și noi să primim în inima noastră tot ceea ce Tu ai să ne spui. Te rugăm, Doamne, să ne întărești, să ne dai înțelepciune, să-L și primim, să-L punem, Doamne, în aplicare și viața noastră de zi cu zi să fie în umblarea cu Tine. Te rugăm să rămâi cu noi toți cei care suntem astăzi aici, dar și cei care, Doamne, nu Te cunosc. Te rugăm, Doamne, să le vorbești, Te rugăm, Doamne, să cercetezi pe fiecare și, în primul rând, pe cei din familia noastră. Îți mulțumim că Tu vei face mai mult decât eu Te-am rugat. În numele Domnului Iisus îți mulțumesc și știu că prin Duhul Sfânt le-am și primit. Amin. Amin. Pacea Domnului Iisus. Slăvim pe Dumnezeu că suntem în locașul Său. Când mi-a spus fratele că voi fi aici, m-am pregătit cum fac fiecare. Și zic că am primit și o sugestie și spun, e bine. Îți faci listă? Crezi că știi ce ai de spus și vei spune, se va ruga câteva persoane și în sinea ta vei fi mulțumit și zici, gata, s-a rezolvat, a trecut și momentele astea și vin altele. Dar iată că lucrurile nu stau chiar așa cum credem noi. Și în dimineața aceasta nici nu mi-ar fi trecut prin minte. Sunt mai conștient ca oricând de
efemeritatea acestei vieți, de clipa aceea dintre viață și moarte. Și vă spun și de ce. Aseară stăteam liniștiți că totul e pregătit și sună telefonul. Soacra mea zice: taică-tu este bolnav, nu se simte bine. Și zic: ce are? Zice: simte că îl doare în ceva, în piept și transpiră. Și zic că mergeți la doctor, că e posibil să nu fie nimic, dar e posibil să facă infarct. Și în fine, ce au discutat ei până la urmă, cum sunt oamenii mai în vârstă, mai greu de urnit, ține și de educația poporului, nu prea avem noi treabă cu doctorul decât când... Și au mers. Și ne sună peste o oră, zice, îl trimite la București că a făcut infarct. Și totuși noi stăteam așa de relaxați, că nimic, nu este nicio problemă. Și iată cum viața ți se întoarce într-o secundă și nu știi cum să reacționezi. Eu sunt în situație? Nu se poate. Îl slăvim pe Dumnezeu și o să ne și rugăm pentru lucrul ăsta, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că El este bine acum. Este pe mâna doctorilor și este în curs de recuperare. E în afara oricărui pericol deocamdată. Slăvit să fie Dumnezeu. Dar după aceea am auzit o altă veste. Cum că într-un club din București s-au strâns acolo cu grămezile ca să facă sărbători și au ars de vii 27 de persoane la momentul acesta, 100 și ceva de răniți, dintre care vă dați seama că poate parte din ei sunt foarte gravi și poate vor mai muri din ei. 27 de morți și 100 și ceva de răniți. Ce trăim pe pământul ăsta, oameni buni? Aseară, printre ce spunea Onisim, a zis: vedeți ce faceți și voi, că viața asta oricum trece, oricum îmbătrânești. Și iată, se întâmplă în viața mea două evenimente care mă marchează și care, lucrul ăsta, mai ales cu ce s-a întâmplat în București, ne va marca pe toți. Poate nu știm deocamdată, dar poate printre ei sunt care sunt neam cu noi. Poate îi cunoaștem, poate-s vecinii noștri, poate e copilul la vecina noastră. Ne vom ruga și pentru lucrul ăsta. Trăim într-o lume în care nu e într-un continuu cu tremur. Nu mai ai siguranța că peste o oră, nici înainte, dar parcă înainte era lumea mai liniștită. Acum se întâmplă atât de multe lucruri, într-un timp atât de scurt, încât nici nu cred că mai suntem capabili să reacționăm. Credeți-mă, personal, aseară am auzit că l-aduce pe socrul meu la București, făcând infarct. Soția mea a plecat, am rămas cu copilul și mi se dădea gândul în altele și după aia mi-a aoleu, stai că socrul meu e bolnav. Nici nu mai știm să reacționăm. N-aș vrea să vorbesc mult în dimineața asta, pentru că sfatul ăsta l-am primit. Dar printre ceea ce notasem era ca să ne rugăm pentru cei bolnavi și îmi imaginam eu așa o scenă din Matei 8 cu 1 la 3, când un lepros a fost vindecat de Domnul Iisus. Și mă gândeam la acel lepros, de ce s-a dus oare la Domnul Iisus? Pentru că el avea o boală vizibilă și era conștient de problema lui, vrând nevrând, el o avea. Și zic, ce să le spun la oameni? Că ei, dacă te uiți la ei, par toți aproape sănătoși, din punct de vedere fizic. Și atunci cum să le transmiți? Să simțim fiecare în sufletul nostru că suntem bolnavi și cu conștiința asta a bolii noastre, din pricina păcatului, să venim înaintea lui Iisus și să ne rugăm.
Nu că suntem sănătoși, că nu avem nevoie de doctor. Nu că doar așa o idee spirituală m-a trezit acum de dimineață și m-a pus să mă rog. Ci conștient, clipă de clipă, în viața mea. Doamne, eu sunt bolnav, sunt infectat de păcat. Conștient de lucrul ăsta să vin înaintea lui Iisus și să mă rog. Aș vrea să ne rugăm acum. O să avem, cât ne permite timpul, 2-3 reprize de rugăciune. Cum vreți, pe genunchi sau în picioare, cum nu este mai ușor. Ne rugăm în picioare cu 2, maxim 3 persoane. Maxim 3 persoane pentru început, pentru cazurile acestea de oameni, pentru club. Dacă vrea cineva să se roage și pentru socrul meu și pentru bolnavii biserici, pentru cei care îi cunoaștem. 3 persoane. Dacă mai vrea altcineva să se roage, să se păstreze pentru repriza următoare. Îți mulțumim. Dar venim cu inima întristată, Doamne, și te rugăm să ne ierți pe noi pe fiecare în parte și să ne asculți rugăciunile, Doamne. Te rugăm. Fii cu cei care, cu familiile celor care au suferit Te rugăm, Doamne Iisuse. prin tragedii, Doamne. Știm că sunt tineri, știm că sunt acolo, Tu știi și cunoști pe fiecare, dar păcatul și ducerea aceasta pe locurile minate al lui Satana, Doamne, iată unde ajung fiecare dintre tinerii noștri. Te rugăm să ai milă și să te ruguri de ei. Te rugăm, Doamne. Să vindești Tu acolo ce mai este de vindecat și dă Tu, Doamne, credință acelor oameni ca să-și adune copiii din locurile unde sunt necurate. O să ai milă și îndurare și de socrul. Te rugăm, Doamne, atinge-te de inima lui. Amin. Te rugăm, Doamne. Dar, Doamne, atinge-te și spiritual. Te rugăm. Amin. Te rog din toată inima să fii cu bolnavii bisericii noastre. Te rugăm, Știi Doamne. și cunoști pe fiecare în parte. Ți-o aduc în atenție pe sora Miloara. Lasă, Doamne Iisuse, atinge-te de ea, pe sora Elena Călin, pe frații Darvai, pe frații Andrei. Și Tu știi pe fiecare în parte, pe sora Lam, pe sora Olivia, Doamne, pe toți bătrânii noștri, pe sora Elena Andrei. Atinge-te, Doamne, și dă o inimă nouă, o inimă care să ducă credința până la sfârșit. Te rog, Doamne, să ne întărești și pe noi, cei care suntem încă în picioare și credem că stăm bine. Dar, Doamne, Tu știi și ne cunoști problemele tuturor. De aceea am brațul Tău le punem și mâna Ta binecuvântată să fie peste noi și peste întreaga adunare. În numele Domnului Iisus te-am rugat. Voia Ta să se facă cu noi. Amin. Amin. Doamne, venim cu tristețe înaintea Ta, cu tristețe pentru că vedem că Satana, el vrea să atace creația Ta, Doamne, așa cum și-a propus încă de la început. În repede Lui, Doamne, sunt mii de persoane, între care tineri, Tată, în ziua de astăzi. Doamne, ai milă de Te ei. rugăm. Toată creația Ta. Doamne, Dă să fie acolo și copiii noștri care stau departe de Tine. Doamne, să ierți pe fiecare. Te rugăm. Ce se poate vindeca și salvezi Tu, Doamne. Și să-i salvezi. Doamne, în mâinile Tale pregătițesc familiile acestor copii. Ai milă de ei și ajută-ne și pe noi să putem să știm cum să vorbim și cum să ne drumăm cu copiii, Doamne. Încă de mici. Îți mulțumim că Tu vei face mai mult decât noi știm să Te rugăm. Doamne, probabil situații de genul acesta
Îți mulțumim. În numele Domnului Iisus te-am rugat și Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-te, Doamne, numele Tău. Te rugăm, Doamne. Amin. Cred că fiecare din noi simțim la un moment dat, venind la aceste momente de rugăciune, că sunt prea puține. Nu credeți? Cred că ar trebui să ne rugăm și pentru lucrul acesta. Cred că ar trebui ca ora de rugăciune să-și rea locul în biserică. Și nu să vină cineva să vorbească într-una, ci să avem acea dorință, acea foame de vorbă cu Dumnezeu. Facem noi și acasă, dar vedeți dumneavoastră, când suntem împreună și ne spunem unul altuia problemele, spuneți-vă, avem sfaturi în Biblie, vorbiți unii cu alții, rugați-vă unii pentru alții, strângeți-vă și rugați-vă. Dumnezeu în felul ăsta se îndură de noi. Am putea să punem pe lista noastră de rugăciune și de fiecare dată la momentele de rugăciune să fie cineva care se roagă pentru lucrul ăsta. Doamne, ajută-ne ca să revenim la acel format în care rugăciunea să-și aibă primordial locul în serviciile divine, în biserica Ta, Doamne. Mai ales trăim un timp în care rugăciunea, avem nevoie atât de mult de ea. Chiar dacă noi părem veseli aici și ne simțim bine, în sufletele fiecăruia, dacă v-aș întreba, sunt lucruri pe care noi nu le cunoaștem unul despre altul. Și nu trebuie să le cunoaștem neapărat pe toate, dar un lucru este cert, trăim toți pe pământul ăsta blestemat și avem nevoie de mângâiere, avem nevoie de rugăciune, avem nevoie de a simți împreună cu alții, să clădim împreună rugăciunea aceasta și Dumnezeu se va întura de noi. Și mai avea aici pe listă o sugestie a lui Daniel a fost, când pregăteam să ne rugăm și pentru cei din închisoare. Chiar nu m-am gândit la ei. Când treceam pe listă, zice, tati, să ne rugăm și pentru cei din închisoare. Și zic că tu vei face lucrul ăsta. Slăvit să fie Domnul. Și în următoarea repriză ne vom ruga pentru cei din închisoare și pentru acest lucru care l-am spus mai devreme. Să fim mult mai uniți, să fim mult mai deschiși unii față de alții și aceste momente de rugăciune să nu mai fie momente, ci să fie zeci de minute, cel puțin, ore în care să petrecem la picioarele Domnului. Haideți să ne rugăm pentru lucrul acesta. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer și pe pământ. Doamne, veni la tronul Tău de har și de milă în această zi sfântă de sabat. Toți, Doamne, ca unul singur, toți, Doamne, venim cu inimile deschise. Iartă-ne, Doamne, că suntem păcătoși. În primul rând pe mine, Doamne, iartă-ne, Doamne, iartă-mă. Te rog
Te rog. toți cei care sunt în suferință, și pe cei care în noaptea aceasta, Tată, încă ți-au pierdut, Doamne, cu familiile lor, și fi, Doamne, și cu cei care încă, Doamne, să-ți fac între viață și moarte. Să rugăm, Tată, vinde pe aceste și pe rând. Amin. Ai milă de ei și familiile lor. În numele Sfânt al Domnului Iisus, Tată, am îndrăznit să te rog și să-ți mulțumesc. Amin. Amin. Tată Sfânt, venim la picioarele tale dimineața aceasta să-ți mulțumim din toată inima noastră pentru că tu ne-ai trezit iar la o nouă viață dragă. Te rugăm, Părinte Bun, venim înaintea Sfințenii tale, să te rugăm, Tată, să ne ierți de tot ce am întristat Sfântă Noapte. Tată, tu ești ajutorul și sprijinul nostru în nevoi. De aceea venim la adăpostul tău, pentru că nu avem unde să mergem, decât la tine. Nu avem la cine să strigăm, decât la tine, Dumnezeul mare. De aceea îndrăznim să venim, că tu așa ne-ai învățat. Toate problemele noastre le punem înaintea Sfințenii, toți dușmii noștri, toți înfrământările noastre. Tu le cunoști, de aceea ți le pune la picioarele tale. Te rugăm, Tată, avem pe inimă copilașii noștri, care stau foarte de greu. Tată, tu ai spus că vei atrage pe toți. Atrage-i tu cu bunătatea ta, Tată. Noi nu avem nicio putere, ne uităm la ei și nu avem putere, pentru că stau închiși acolo, cum am stat și noi. Dar te rugăm, Tată, avem toată încrederea și siguranța că tu îi vei deslega de robia aceasta care îi pune în tot felul de nu poate să se uite la tine să privească. Noi privim la tine, Tată, și ajută-ne să privim totdeauna zi de zi, să nu te pierdem din vedere, pentru că dacă noi ne uităm la tine, vom fi schimbați după chipul și asemănarea noastră. De aceea, credem, Tată, că tu îți vei duce la bun sfârșit lucrarea care ai început-o cu noi. Mai îndrăznim, Tată, să te rugăm încă o dată pentru acest suflet socrului care e pe patul de spital, Tată. Te rugăm din toată inima pe acest om să-l binecuvintezi și dacă-i voia ta să-i redai viață din nou, dacă nu, Tată, tu știi mai bine, de aceea ți-l predăm în brațul din tale, dar nu numai pe el și pe toți bolnavii, Tată, care suferă și noi nu știm. Pentru familiile care s-au întâmplat cu copilași, Tată. Ajută-i pe ei și vindecă tu ce mai e de vindecat. Îți mulțumim că ne asculți. Credem, Tată, că ne și răspundem cu Sfântul ta. În numele și meritele Domnului Iisus ne-am rugat. Amin. Rămânem așa un pic. Daniel, te rog să te rogi pentru cei din închisori, tată. Ha. Amin. Mai este timp pentru o repriză de rugăciune? Vroiam să ne mai rugăm și pentru cei care fac lucrare în Biserica lui Dumnezeu. Sunt foarte încercați. Și ca și tânăr, dar cred că și dumneavoastră, vedem că slujbașii bisericii adventiste, vorbind de biserica noastră, pe aici, pe acolo, cu imaginea, nu prea mai stau atât de bine. Să fim sinceri și să recunoaștem lucrul ăsta. Auzim și noi zvonuri, auzim tot felul de cutare. Sunt încercări, sunt oameni și ei. Sunt oameni care se dedică la misionarism, dar greșesc și ei. Sunt oameni care sunt pastori, greșesc și ei. Comunitatea, binele comunității pleacă și de la conducătorul ei. Și dacă el este ancorat bine în Iisus, și noi putem să avem un exemplu și să urmăm o astfel de viață. Aș vrea, chiar dacă depășim timpul, să ne rugăm pentru acești oameni care Dumnezeu i-a chemat la o lucrare și care au încercările lor. Aș vrea cu 2-3 rugăciuni la fel, dar scurte, să ne rugăm pentru acești oameni, în devenire sau care sunt deja. Da? Și după aceea vom încheia. Vă rog.
sunt miliardele de îngeri, că numai Tu poți. Adu-ți aminte de sângele ce a fost pe Golgota, că numai Tu poți face o lucrare. Și sorul acesta să stea de vorbă cu el, priviți printre tine sau gură către gură. Și el să asculte glasul Tău, Doamne, și acelui sor. Nu pot să fac nimic decât să strig la Tine. Mâna Ta bună să vină peste el. Este tot poporul Tău care și-a pus nădejdea și încrederea să nu lași acest popor care dă slavă numele Tău pe care îl purtăm. Completează la fiecare care suntem aici toate slăbiciunile și tot ce avem nevoie. Și toate rugăciunile să fie ascultate și curățite și ascunde poporul acesta în mâna Ta. Nici o rugăciune să nu fie lăsată pe pământ, ci toate să ajungă la tronul milei de har și de îndurare. Completează, cred că ne-ai completat și cred că ne răspunzi, așa cum numai Tu știi. Și ține-ne în mâna Ta de Tată, în mâna Ta de Mântuitor și în mâna Ta de Lux. Până la sfârșitul zilor noastre. Amin. Amin. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, venim aceste ființe înaintea puterii Tale, înaintea sfințeniei Tale în această zi sfântă. Să-ți mulțumim pentru grija Ta mare care ne asistă. Să mulțumim că ne iubești mai mult decât merităm noi și să recunoaștem neputința noastră, recunoaștem greșelile noastre înaintea sfințeniei și înaintea puterii Tale. Doamne, Te rog, ia-ne stăpânirea Ta și compune după iubirea Ta nemărginită. Sfinte Părinte, n-avem altă putere decât puterea Ta. Tu știi pe fiecare, Doamne, Tu îi cunoști pe fiecare, Doamne. Tu știi gândurile noastre mai mult decât ne cunoaștem pe Doamne. Sfinte Părinte, eu cred într-unul Dumnezeu puternic, nevăzut, Tatăl tuturor veșnic, Creator, după chipul Său ne-a făcut. Eu cred într-unul Domnul Hristos, Fiul lui Dumnezeu, cel neprihănit pentru noi jertfit. Cât de mare harul Său! Eu cred că El a înviat și în cerul s-a înălțat. Stă în sanctuar, mijlocit cu har, mare, preostit, nepătat. Eu cred în Duhul cel prea sfânt, ce Domnul a trimis ca să fim curățați, să slujim pe frați, să vestim ce v-a promis. Eu cred că Domnul vine, iar cei morți vor învia. El ne vine, încă neizlăvit, din vremea aceasta. Doamne, Tată Ceresc, îți mulțumesc că ne asculți, îți mulțumesc că ne răspund mai mult decât știm noi să ne rugăm și cântăm, Doamne. Sufletele noastre, inimile noastre te laudă pe Tine, Tată, pe Fiul și pe Duhul Dumnezeiesc, în veci de veci. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, să povim la piciorul crucii Tale, Doamne. Și Te rugăm pentru această biserică pe care Tu ai lăsat-o ca fiind Biserica Rămășiței. Te rugăm, Doamne, pentru fiecare conlucrător pe care Tu i-ai chemat să lucreze Te pentru rugăm. a atrage oamenii prin modul lor de purtare, prin modul lor de gândire, după Sfintele Scripturi, după învățătura pe care Tu ai rânduit-o. Noi știm și cunoaștem de la că biserica a fost rânduită cu pastori, cu prezbiteri, cu diaconi, pentru fiecare în parte Te rugăm de la o margine la alta, pentru biserica Ta, ca fiecare dintre slujitori să fie binecuvântați cu Duhul Tău cel Sfânt. Și orice lucrare care va fi făcută de ei să fie pentru slava numele Tău, pentru atragerea semenilor din jurul lor, pentru tinerii pe care vor fi ancorați în lucrările la care Tu i-ai chemat, pentru misionari, pentru orice suflet care are pe inimă lucrarea Ta, Doamne. Binecuvântează-i Tu, întinde mâna Ta peste ei, apără-i, ocrotește de ispitele celui rău și fă Tu ca ei să fie un model pentru Tine și pentru oameni. În numele Domnului Iisus Te-am rugat și îți mulțumim pentru toate. Amin. Amin. Nu rămâne decât să-i mulțumești, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste momente care ne le dă în fiecare sabat de a veni la picioarele Sale și de a ne umple cu nădejdea în El. Eu atât am avut de spus. Cred că Dumnezeu a ascultat și va asculta în continuare fiecare rugăciune care se înalță într-o inimă sinceră. Dumnezeu să fie lăudat. Amin.